Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. De data asta jucam Brawl Stars, nou joc pe canal și știu că vă place foarte mult jocul ăsta. De fapt nu știu, dar sper să vă placă. Dacă vă place, dați un like. Am observat că este foarte cool. Acesta este contul meu, știu că mă cheamă Mustafa. Asta este contul meu, cam așa îmi pun la toate conturile. De ce nu? Aici este un prieten de meu, un coleg. Și o să ne jucăm Solo Showdown cu Paradise Jump, dar să ne jucăm cu Bull. N-am început foarte recent acest joc. Am avut înainte o mulțime de conturi, doar că le-am pierdut și asta este destul de păcat, pentru că erau conturi în care aveam chiar foarte multe lucruri de arătat și foarte interesante lucrurile respective. Ok, aici am avut un pic de lag. Deci Lola îmi fură tot. Nu mai vreau. Au. Oh. În mijloc se întâmplă tot. Nu știu, eu mă plimb pe info. Oh. Wow, noroc am avut. Defeat. Și aici plus 2 pentru că l-am noroc. You wanna pro? No. Să jucăm și un big game. Ăsta nu întotdeauna are care să joci și putem fac imediat 2000 de trofee. Și asta este foarte bine, deoarece că faci 2000 de trofee Aleu, Rico sălbatic, Rico rău. Rolul ăla îl cheamă Rico. Rico rău. Rico rău. E clară treaba. Avem și un colet. Dacă mă întrebați care e faza cu brawlerii, o să vi arăt pe fiecare în parte imediat. Au. Rico sălbatic. Rico rău. Deci mai sunt și ce să zic. La toată ultimata greșit. Dacă să fac chestia asta, să își dea ultimata. Eu nu sunt acolo. Nu știu. Ultimata lui Rico este să dea cu niște bile care dau foarte mult damage și să ricoșeze. Dai! Avem două cromatice. Okay. Dai! Aoleu! Atât de puțin damage, atât de mult damage. Trebuie să-i mai dăm, atât de puțin damage trebuie să-i mai dăm. Mai sunt doar câteva secunde acolo. Aveți un timer, vedeți sus, cu negru. Da, am rupt. La minute 17 secunde. Nice. That's really good. Ok, am făcut și aici un quest. Și mai avem un quest tot pe asta. De ce? Pentru că aici sunt foarte multe questuri. Instant vin să câștigi un joc și dacă câștigi 2 minute. 2 minute trebuie să-l batem pe ăla. Și ăla este max, deci nu este de cea mai bună. Să zicem sincer. Sincer. Max energy. Ok. Am avut și eu pe max pe conturile trecute. Dacă vreți, vă pot arăta un joc care este cam același cu Brawl Stars, doar că îi ai deja toți brawlerii. Nu pot să zic hack, pentru că nu este un hack, dar e un joc în care ai toți brawlerii și vi pot arăta toți brawlerii din Brawl Stars și vi pot arăta pe fiecare în parte, dar eu acum am un joc cu Brawl Stars și acel joc este multiplayer, doar că
este un site anume de pe care poți să instalezi și o site vreau să fie secret. Dacă știți voi care este site-ul, ziceți-mi în comentarii. Trebuie să-l batem pe ăsta. E greu de bătut, ce-i drept, dar trebuie să o facem. El e foarte, foarte rapid. El așa de sine e un brawler foarte, foarte rapid. Ok, mi-am dat și ultimatul degeaba. Ce să zic? Ce să mai zic? Eu o să-l aștept când vine pe aici. Știu că o să vină pe aici. Aoleu, vreau să dau ultimatul. Și acum o să fugă și să ajungă până aici. Da, nu pierdem. O să vă arăt și cum este modul de joc Bounty și după aia sunt cam obosit acum, deci iertați-mă dacă o să caz sau nu știu, nu o să fiu atent sau... Da, vreau. Asta dă foarte, foarte, foarte mult damage. Bine, avem 3, au 0. Prietene, ce ai făcut? Ce ai făcut? Că dau mult damage. Wow. Puteam să-l mor și eu. Jocul ăsta a zis nope. Așa a zis jocul nope. Exact așa a zis. The game said nope. Ajutor. Mai este încă unul ca mine și își dă ultimata. Toți suntem la HP. Ajutor. Aveam cele mai multe. M-a luat. Și drept este că m-a luat. Fugi. Avem 2 brawler care au turete. Eu l-am doar pe mine care asta Jessie. A fost că mai și pe cățelușa mea Jessie. Doar că se scrie altcumva. J-S-S-Y. Dacă vă plac căței, dați-mi. Wow. Deci am dat doar o rachetă. În toată ultima dată am fost omorât după aia și am dat damage și am distrus. Bine! Asta e prima dată când joc cu el. Bine, am jucat și în celelalte. Și acum să vă arăt mai mulți brawler care este și printre ei și noul brawler. Este prin cealaltă aplicație care pentru toți brawler dacă nu înseamnă același cont. Gen... Da, deci, pa. Bine, ne vedem la celălalt joc până la urmă. Bun, și am revenit. Am toți brawlerii acum.